Cu imediat. Gata, pot să-i dau? Fai un giro! Lasă-l! Ieși afară, că-i fac eu! Închide! Așa! Questo è il nostro collega Nicu. Da, Da, da. che tiene in vita questa macchina. Vai Nicu, vai. Să vă spun cum funcționează. Sì, io ho capito. Deci un capăt este legat pe contragreutate, contrapeso. Contrapeso. Ok. Iar celălalt capăt pe cabină. Când se mișcă contragreutatea în jos, trage cablul în jos și cabina, bineînțeles că urcând e în regulă pe tambur și în celălalt sens tot așa cabina în jos și acum contra în sus. Cablul se înfășoară pe tambur în ambele sensuri, iar selectorul este selector de sens. Adică nu determină poziția cabinei, ci sensul cabinei. Tensiunea intră printr-o parte și iese pe unde poate. Adică în sensul în care dacă are o întrerupere undeva, acolo se oprește. Unde nu are întrerupere, continuă să treacă. Ultimul capăt este pentru sensul de sus și primul capăt pentru sensul de jos. În momentul când se face comandă, tensiunea nu o ia decât ori în jos, ori în sus, că undeva se oprește. Spre exemplu aici, unde este întrerupt contactul. În sus nu mai ia, că nu mai poate. Dar dacă se face comanda aici, deci dacă se face comanda aici, tensiunea o ia și la dreapta pentru jos și la stânga pentru sus. La dreapta pentru jos nu mai merge cabina, este la parter și aici se oprește, iar la stânga pentru sus, aici este contactul făcut, deci liftul merge în sus. Ok. Fa funzionare il trabicolo, vai. Și funcționează bine, de ani de zile. Deci de ani de zile. E probat. Ok, fallo salire. Le spazzole. Îi mai fac o comandă? Comanda, comanda. Motorul are legat acolo la perii grupul de rezistență. Deci astea sunt rezistențe pentru motor. Motorul nu merge fără el. Este unul asincron trifazat, cu rotorul bobinat, cum se făceau acum mulți ani. Și are forță mare de tot la pornire. Cuplu de pornire foarte mare. Și ca să reducă cuplul cât se poate de mult, pornirea o face cu demaror. Beh.